Dragi prieteni, astăzi o să deschidem un slime nou, deci să începem. Eu o să pun așa camera, sper că se vede, în care eu am dat, hai să vă prezint mâine, aici sunt două ore de aici este o părtitoare, dar cred că așa se întâmplă, ca să iau. Asta e slime-ul, să vedem ce îmi place foarte mult. Bine, nu știu. Uitați. Vă place? Și hai să facem. Hai să facem. Știi cum se simte eu? Îmi place foarte mult. Este un rod. Oh my god, cum se vede! La voi oare cum? Ai, mă. O să dau un pic pe stop. Așa. Și uitați. Tare. Ce tare. Și să mai arăt un pic. Este așa o părtitoare de poste. Seamănă o pică. Și de a mai mult. Și tare cum faci așa. Așa. Și pa, pa!